la un nou video de pe acest canal și azi facem un video în care ne jucăm Minecraft. Și am instalat o aplicație pentru skin-uri, uitați, Skin for Minecraft. Și după mai instalăm o aplicație în care, da, Xbox. Da. Și, da, acum începe descărcarea noi Xbox-uri. Uite, gata, a început descărcarea. Uitați, deci 34. Pentru că îmi plac, pentru că pot să pun poze foarte mișto. Se pun poze foarte mișto cu asta. Okay. O să-mi aleg o poză acum când o să se instaleze. Că mai importantă e chestia asta decât... Da, să spunem acum, nu... Ok, merge. Dar o să pun pauză după, pentru că trebuie să mă conectez. Nu vreau să vă arăt e-mail-ul, stați un pic. O să pun pauză și revin. Da, să vedeți un pic logo-ul. Uitați logo-ul. Ok, pun pauză. Ok, băieți, ok, oameni buni. Această aplicație aveți Minecraft Dungeon dacă o instalați, Fortnite, GTA, Minecraft, Forza, Mortal Kombat S, aveți și Roblox. Da, Fortnite nu știu dacă are. Stați că o să caut acum, deci aici e contul. Ok, o să pun acum o poză, să vă arăt câte poze aveți. Mama mea, doamne, uitați câte poze sunt. Pot să-mi pun poză cu mai cu... Cred că o să-mi pun poza... Dați un pic să aleg o poză. De pe aici. Uite această poză, să o pun. Save. Uitați. Ok. Acum este de pe aplicația asta. Și intru pe Skin for Minecraft pe. O să picăm frumos tableta așa. Și o să vă arăt skin-urile de pe această aplicație. Are skin-uri cu Nike, ok. Da. Permiteți. Ok, da. Plus. Ok, aici aveți toate skin-urile pe care vi le doriți. Da, are cu X-Extinction, uitați. Dacă vreți, uitați, dacă vreți, puteți să vă luați skin și cu Moș Crăciun. Moș Crăciun e pentru Crăciun, așa, deci uitați și pot să mai îmi iau. Asta e skin. Uitați. Uitați. Gata. E skin invizibil. Ok. Să-mi iau un skin, dar nu de la pagina asta. O să-mi iau skinul ăsta. Galerii. Ok, închideți. Da, să văd dacă mi s-a salvat și după ce a salvat, intrați în galerie. Și vă uitați în galerie și vedeți. Ok, deci... Da, mi s-a salvat. Acum o să faceți acest lucru. Intrați în Minecraft. Da. Intrați pe Minecraft. Ok. Nu o să filmez mult că trebuie să plec undeva și n-am cum să filmez și pot să filmez de mașină, dar nu pot. Pentru că mașina o să se vorbească mult. Da, plouă? Nu plouă. Ok.
Ești, afară e foarte urât. Continui, nu zic că mi s-a delogat, că mă enervez. I-am schimb cu Among Us, să-i dați la profil, edit caracter, la cei 3 oameni de aici, de unde, deci trebuie să vă dea aici și voi dați aici. După îi dați aici, după că o să ne un skin, permiteți, băgați skin-ul ăsta, după îi dați aici și va salva skin-ul. Acum o să fac o lume de survival. Ok, o să fac o lume de survival. Ok, nume de survival, gratis, survival, operator. Și o să iau pe ăsta de aici. Nu coordonate, imediat respawn. Keep inventory. Invite only. Ok, deci mapa e făcută. Am vrut asta, deci nu, că nu e comod, că dacă era comod aveam. Îi dăm crate și ne jucăm. E lume de survival, am dat doar așa, că asta nu se pune, că am dat să mă ajute un sat. Asta nu se pune, deci... Ok, deci o să mă joc, pentru că da, puteam să-l instalez fără mod, am dat bani pe Minecraft. Fără aici am fost un pic prost, recunosc că n-am întrebat și un prieten. Bă, pot să iau Minecraft fără bani? Nu. Cu banii ăia care am dat 34 de lei puteam să mă duc să-mi iau GTA. Dar nu, mă. Nu. Am zis, hai să mă duc să-mi iau Minecraft, că e popular. Da, fără bani. Cu bani. Cum să nu? Ok, până mi se încarcă mie. Uitați aici. Mi s-a încărcat. Oh my god. Ok, sunt aici. Ok, deci astea nu le-am pus eu mie, le-a pus automat, da? Ați văzut. Gata. Și să mergem în sat. Ok, să mergem să luăm mâncare. O să dau tot aici și o să iau pe ăsta. O să iau sticurile în mână ca să pot să iau mai ușor, că astea nu se strică. Nu abandonat. Putem că abandonat. Mai ai. Nu e abandonat? Nu e mai abandonat. M-am speriat. Am zis că e abandonat. Am luat pe server. E mea.
Ok, deci... Bine că există soluții rapide care să salveze sărbătorile. Să vedem ce va aduce ziua de mâine. Până atunci, Carrefour și Bringo îți fac viața mai simplă și îți urează sărbători liniștite. Fix aici unde sunt morcovi, să găsiți astea. Poate-mi eu morcovi, să vezi și-i bat. Dați cu minți, mă. Sunt morcovii mei. Și nu mi-a mininei. Sunt morcovii mei și nu mi-a nititel. Prăjitura gustoasă cu unt adevărat se face. Unt de la Covalache țara, prea bun, prea ca la țară. What? Mă scos de pe Minecraft. Ok, cam atât cu acest videoclip. Eu am fost Robert și ne vedem data viitoare. Pa, pa!